Colecția de obiecte tehnice a Muzeului Național de Istorie a Moldovei din Chișinău însumează în jur de 1000 de piese, dintre care circa 40 de automate muzicale și peste 200 de discuri de vinil. Expoziția Pe valurile muzicii mecanice invită la o promenadă auditivă și vizuală în lumea instrumentelor de muzică mecanică, scoțându-le din sfera trecutului, inactivului și integrându-le condiționat într-un prezent virtual. Piesele prezentate au fost produse în diferite țări ale Europei și Americii, majoritatea fiind însă de proveniență sovietică. Dar indiferent de spațiul geografic în care au fost realizate, toate aparțin istoriei Basarabiei prin legătura lor cu oameni și momente din trecutul acestei provincii în ultimele 2 veacuri. Parcursul călătoriei începe cu cele mai vechi automate de stocare și redare a sunetului din colecția muzeală. 2 cutii muzicale acționate pe bază de cilindru cu pini, ambele produse în Elveția la sfârșitul secolului al XIX-lea. Pe cilindrul primei cutii sunt înregistrate 7 melodii de Wolfgang Amadeus Mozart, iar pe al celei de-a doua cutii 6 melodii. Instrumentele de muzică mecanică care funcționează cu sistem de citire pneumatică sunt reprezentate prin 2 armonii. O piesă deosebită, întâlnită des în saloanele secolului al XIX-lea, este armoniul Needham, fabricat în 1894 în SUA, la New York, având carcasa din lemn de nuc, bogat ornamentată și claviatură placată cu fildeș. Cel de-al doilea armoniu, Lindholm, este un instrument portabil produs la manufactura lui Olof Lindholm din Borna, Germania, în 1895. În 1887, inginerul german emigrat în SUA, Emil Berliner, construiește un dispozitiv nou de redare a sunetului, numit gramofon, care utiliza un disc plat prevăzut cu un ac ce vibra dintr-o parte în alta. Această invenție a pus începutul epocii culturii de masă. Muzeul deține un gramofon de proveniență engleză din 1900, produs de The Gramophone Company Limited, achiziționat de la o anticărie din Moscova, împreună cu o măsuță de lemn de stejar și arțar din Carelia. Un alt gramofon din colecția muzeală este de proveniență germană, fabricat la începutul secolului 20 de compania berlineză a lui Carl Lindström. Cel de-al 3-lea aparat prezentat este un gramofon de podea, tip dulap, din lemn de nuc cu pâlnia integrată, construit de firma Zimmermann din Sankt Petersburg. Discul de gramofon care a înlocuit cilindrul fonografului, devenind mediul analog de stocare a sunetului pe o durată de viață incredibil de mare, din 1900 până în 1987, a însemnat revoluție, industrie, istorie. Cele peste 200 de plăci din patrimoniul muzeal au fost imprimate la casele de discuri Columbia Records, Parlophone Records, Odeon Records, Belacord Electro, Balcanton, Electre Record, Melodia și altele. Merită să remarcăm că gramofoanele au avut o largă răspândire și în Basarabia. Din a doua jumătate a secolului XIX la Chișinău s-a dezvoltat o adevărată rețea de comercializare a automatelor muzicale și a discurilor celor mai cunoscute firme europene și americane. Ziarele din acea perioadă ofereau un mare spațiu avizelor de vânzare a instrumentelor de muzică mecanică. Iar istoria continuă.
Prin perfecționarea gramofonului, pâlnia pentru amplificarea sunetului fiind înlocuită cu o cutie de rezonanță, a apărut la începutul secolului 20 patefonul. Aș vrea într-o seară să ne întâlnim, dar nu știu când e mai bine să ieșim. În 1914 este brevetat primul gramofon cu adevărat portabil, vândut sub numele comercial Decca. Acesta a avut un mare succes în rândul forțelor armate ale Marii Britanii în primul război mondial. Cele mai renumite firme au realizat patefoane într-o bogată varietate constructivă, care a constituit deliciul și amuzamentul generațiilor din anii 20-50 ai secolului 20. Muzeul din Chișinău deține din colecția sa 12 patefoane, majoritatea fiind produse în RSS. Cel mai vechi patefon din colecție este datat cu sfârșitul anilor 20 ai secolului 20, fiind de producție germană. 3 patefoane aparțin unui brand celebru, His Master's Voice, modelul 101 și 102, fabricate în anii 1927-1930 și respectiv în anii 1931-1935 de compania britanică The Gramophone Company Limited. Un alt patefon britanic, Vivatonal Grafonova, modelul 109A, a fost produs de Columbia Gramophone Company la sfârșitul anilor 1920, începutul anilor 30. Discurile de vinil din colecția muzeului, dincolo de coperta originală, oferă la fel de multă unicitate. Fiecare placă capătă în timp o istorie proprie, o zgârietură sau un foșnet care se aude doar pe acel disc, cu vocea celor mai renumiți cântăreți ai epocii. Prezentarea patefoanelor sovietice o începem cu unul dintre primele modele, marca PT2 și jumătate, produs la Gacina în prima jumătate a anilor 30 ai secolului 20, care este o copie adaptată a aparatului englez HMV 101. Patefonul este fără emblema producătorului, fiind un model intermediar între PT2 și PT3. Între anii 1931 și 1940, artelul Gramofon din Leningrad a fabricat zeci de mii de patefoane. Colecția cuprinde și un mini-patefon, realizat între 1941 și 1945 de fabrica de patefoane din Moscova. Acesta reprezintă de fapt o copie a modelului elvețian Thorens Excelda, produs în anii 1930. Datorită dimensiunilor sale și a aspectului exterior pur utilitar, acest model a devenit cunoscut în mod informal ca patefon de tranșee. Patefonul de format mic, Severny Press 1, fabricat la Leningrad în 1949-1950, prezintă interes prin faptul că constructorii nu au reușit să integreze pavilionul în cutie și l-au montat în capacul cutiei. După necesitate, ca un semn de atavism moștenit de la gramafon, pavilionul era rotit în jurul axei sale în direcția ascultătorului. Unul dintre cele mai târzii patifoane din colecție, produs în anii 1953-1955 la Leningrad, poartă denumirea Drujba, prietenie, și este o copie adaptată a patefonului elvețian Thorens. Periplul instrumentelor de muzică mecanică continuă. Patefoanele mecanice, cu manivelă, încep să fie treptat înlocuite de echivalentul lor cu motor electric, implementându-se și brațul ușor, precum și acul de safir în mecanismul de citire a platanului. Sunt inventate discurile cu viteza de redare de 33 și 45 de rotații. Până la sfârșitul anilor 1950, pentru aceste aparate s-a folosit termenul de electrogramofon sau electrofon, ulterior denumindu-se pick-up. Cele mai vechi electrofoane din colecția muzeală sunt din anii 1956, Taiga, 1957, Volga și 1967, Юность, toate de producție sovietică. Mă cuprindi, dor și revizii, să te strâng la inimioară, să te pun cu mână brâu și să trec cu tine râu, să mă pot, să mă prăbuță, să te singur pe o băpână măriu. Lilișoară, să-i zic foc în inimioară.
Pick-up-urile Acord Stereo și Radiotehnica Stereo, create de Riga, Letonia, erau cele mai căutate în spațiul sovietic, datorită calității sunetului, dar și a designului. Prezentăm și două aparate de radio cu pick-up încorporat. VF Acord cu tuburi electronice, produs de uzina electronică VF din Riga între 1954 și 1961 și Serenada 406 cu tranzistoare, fabricate în 1981 la Vladivostok. În anii 30 ai secolului 20, în Germania este inventat un nou suport de înregistrare a sunetului, banda de magnetofon, precum și aparatul numit magnetofon. Producerea în masă a acestuia a demarat la începutul anului 1960. Magnetofonul echipat cu baterii le-a dat oamenilor posibilitatea de a se bucura de muzica lor preferată oriunde și oricând. Muzeul are în colecție 5 aparate cu bobine, care datează din anii 1969-1983, fiind realizate la diverse întreprinderi din URSS. Magnetofonul Maia, creat la Kiev, este cel mai popular în anii 1970-1980, în rândul melomanilor din URSS, și nu numai pentru calitatea înaltă de reproducere și înregistrare, dar și pentru fiabilitatea acestuia. Un alt aparat, cunoscut în Europa de Est, poartă denumirea de caștan, acesta fiind varianta de export al magnetofonului Jupiter 203. Caseta audio, numită și caseta muzicală, constituie al treilea mediu analog de înregistrare și redare a sunetului în general și a muzicii în special. A fost inventată în anul 1962 de Philips. La începutul anilor 1980, marile firme producătoare de electronice, americane, japoneze, germane și altele, au ieșit pe piață cu o mare varietate de casetofoane și radiocasetofoane, unele din ele duble. Casetofonul Tarnair Stereo este produs în URSS, la Makachkala, în anul 1984, iar electronica la Chișinău, la uzina Mezon, în 1988. Colecția cuprinde și două radiocasetofoane, între care VF Sigma, Riga, 1979. Periplul muzical continuă, tehnica a evoluat, sistemul digital l-a înlocuit pe cel analog, care a rămas în istorie.